Aurul atinge pentru prima dată în istorie $4.000 per uncier, dar analiștii ne avertizează că ar putea urma cea mai mare criză financiară din istorie. Here we go again. În acest video vom discuta dacă este ceva real în legătură cu o recesiune, de ce cred eu că crește prețul aurului în momentul de față, care sunt factorii, care sunt țările care dețin cel mai mult aur în momentul ăsta și multe alte lucruri importante, printre care vom discuta și despre dolarul american, care pierde în continuare teren în fața tuturor asset-urilor planetare, dar mai ales în favoarea aurului. Și de ce se întâmplă asta? Cine profită? Ce ar trebui să facem? Cum ar trebui să ne poziționăm? E momentul să cumpărăm oare aur în momentul de față sau este timpul să-l vindem dacă îl avem? Vom discuta despre toate astea. Numele Daniel Niță, fac asta de peste 7 ani de zile. Bine ați venit aici pe canal. Dacă vă place ce auziți până la final, aș aprecia dacă deveniți subscriber și apăsați și butonul de like aici, deoarece fac asta din 2018 aici pe internet. Sunt în piețele financiare din 2015 și am văzut multe lucruri în ăștia 10 ani de când activez în aceste piețe financiare. Vom trece prin toate, vom vorbi și despre dolar, puterea dolarului care este în scădere în fiecare an și asta duce și la o inflamare pe aceste aseturi, nu numai pentru acest aur, dar și pentru argint care a urcat la un maxim istoric după 45 de ani, dacă vă vine să credeți așa ceva. 45 de ani în care nu am văzut argintul peste zona de $50 per uncie, cum este în momentul de față. Nu numai asta, până și Bitcoin a urcat la 126.000, S&P-ul a făcut noi maxime istorice, la fel și Nasdaq-ul, totul urcă destul de rapid. Întrebarea este de ce și ce urmează, deoarece pe internet toată lumea este în panică în momentul de față, spunându-ne că toată lumea își pune banii în momentul de față în aur, că urmează o criză financiară. Vom discuta despre toate astea, dar totul pleacă din 1971 cu Nixon. Da? Deci Nixon e foarte important pentru această poveste, deoarece înainte de Nixon, care era președintele Statelor Unite în 1970, în perioada respectivă, înainte de Nixon, dolarul pe care îl vedem în momentul de față era legat de o uncie de aur. Da? Deci dolarul era legat de aur, se numea gold standard. Poate ați mai auzit acest termen. După 1971, el nu a mai fost legat de aur, iar în momentul ăla lucrurile au luat o întărsătură foarte interesantă. Inflația a început să urce foarte masiv, undeva până 1980 inflația ajunsese 15-20% în Statele Unite. Paul Volcker, care era șeful Rezervei Federale, a trebuit să urce dobânda de referință foarte agresiv în momentul ăla pentru a stăvili inflație venită din faptul că se printau bani și ăsta este un lucru cheie pe care ar trebui să-l înțelegeți după acest video. De ce toate aseturile astea cresc foarte masiv? Pentru că în final se printează bani. Nu mai ai o legătură, să zicem, cu realitatea în materie de câți bani sunt în economie în momentul de față și cât ar trebui să fie de fapt în mod real. Da? Bun, de asta avem și aurul la o capitalizare de 27 de trilioane. Gândiți-vă, voi vă puteți gândi ce înseamnă 27 de trilioane, dar e important să înțelegem de unde au plecat lucrurile, de prin 1971. Clar că putem merge și mai în spate cu începerea Rezervei Federale undeva în 1913. Din 1913 până în 2025, dolarul a pierdut peste 90% din puterea de cumpărare. Și acum întrebarea este, urcă de fapt aurul sau cumva dolarul este în scădere? O întrebare foarte bună pe care aș vrea să o aud în comentarii. Ce credeți? Urcă de fapt aurul și se întâmplă ceva diferit cu aurul, adică în momentul de față de acum 10 ani, 15 ani sau 20 de ani, sau de fapt este același aur? O să vă mai dau o chestie importantă despre aur, ce s-a întâmplat cu JP Morgan undeva între 2014 și 2020. Poate mulți dintre voi nu știți asta. O să discutăm și de ce cred eu că Statele Unite cel mai probabil pregătește o vânzare pentru aur în perioada viitoare, având în vedere că prețul crește exponențial. Da?
Bun, dacă vă plac toate astea, rămâneți aici pentru că o să le discutăm pe fiecare în parte. Aș aprecia desigur un like aici și hai să începem să vedem. Întrebare pentru voi, da? Înainte să vă răspund eu, care este țara sau dați-mi un top 3 al țărilor care dețin în momentul de față aur, deoarece este important, nu? Țările care dețin aur în momentul de față sunt foarte bine poziționate pentru că prețul aurului este la 4.000 și te-ai gândit, wow, ce bine, crește aurul, țările fac foarte mulți bani, dar care sunt alea, nu? Că asta e important de menționat. E bine, puneți pauză la acest video și răspundeți un top 3 sau măcar dați-mi o țară care credeți că are cel mai mult aur în momentul de față. Bun, hai să ne uităm aici. Dacă răspunsul vostru a fost, și putem să vedem aici, Statele Unite ale Americii, exact, Statele Unite ale Americii are cel mai mult aur și putem să vedem, dacă mergem un pic mai sus, 8.133,46 de tone, urmată de Germania, urmată de Italia, urmată de Franța și de-abia apoi Rusia și China. Știu că mulți zic, wow, are Rusia foarte mult aur, are China sau cumpără China foarte mult aur. Pare că nu este cazul și în continuare Statele Unite are și deține cel mai mult aur în momentul ăsta. Acum, e ceva la întâmplare că în 2025 crește prețul aurului, putea să crească în 2024, putea să crească în 2023, putea să crească în 2015, din 2011 până în 2020, da? Prețul aurului a stagnat sub $2.000. Aproximativ 10 ani de zile n-a făcut absolut nimic. De ce odată se întâmplă asta? Ei bine, aceste țări, inclusiv Statele Unite, în tot timpul ăsta au acumulat foarte mult. S-a mai întâmplat ceva. Prețul aurului a fost suprimat o lungă perioadă. În ăștia 10 ani de zile, de prin 2011 până în 2020-2021, când a început ușor să urce spre zona de $2.000, a fost suprimat. De cine? Ei bine, hai să ne uităm aici ce a făcut JP Morgan, da? JP Morgan vedem aici că a trebuit să plătească $920 de milioane pentru manipularea metalelor prețioase și a pieței de obligațiuni. Cum așa ceva? Se poate vedea aici, printre cele mai mari bănci din Statele Unite au fost prinse că au manipulat prețul metalelor, da, prețioase și a obligațiunilor și au și fost amendate pe această cale. Ce ne spune asta? De când a venit Donald Trump, nimic nu a fost la întâmplare. Știți foarte bine că s-a dus la Fort Knox și a zis că vrea să știe cât aur are Statele Unite. Știți foarte bine, Elon Musk zicea, nu știm dacă mai există rezerva de aur, ce se întâmplă cu ea și hai să facem un audit. Da? Până la urmă s-a dovedit că există acest aur. Acum nu știm exact cât este, că e foarte greu, nu e ca Bitcoin, nu este pe blockchain ca să poți să-l vezi cât deține Statele Unite sau China. Poate să fie mai mult, poate să fie mai puțin, dar pare că există destul, având în vedere că după momentul ăla în sfârșit prețul aurului a urcat. Este la întâmplare? Nu este la întâmplare. Cel mai probabil băncile care în trecut l-au shortat, în momentul de față nu-l mai shortează sau nu-l mai manipulează. Manipulările se pot face în diferite feluri. JP Morgan a fost amendată pentru spoofing, adică punea niște ordere care nu erau reale, da? Și suprima prețul în jos. Poate să fie suprima prețul și în sus, cum posibil este în momentul de față, dar nimeni nu vorbește despre asta că prețul crește. Dar și în jos o perioadă pentru, de multe ori, acumulare. Când prețul urcă, deja trebuie să te întrebi de ce urcă. Și acum vine teoria mea de ce urcă. Din punctul meu de vedere urcă pentru că Statele Unite în perioada viitoare o să vândă ceva aur. Acum acest video rămâne. Când se va întâmpla, rămâne de văzut dacă se va întâmpla sau nu se va întâmpla. Dar teoria este că iau undeva la 37 de trilioane datorie. Da? Deci datoria aia a Statelor Unite este de 37 de trilioane în momentul de față și e destul de clar că ea nu se poate plăti în momentul ăsta. Da? Ce vor să facă? În mare parte vor să ducă prețul aurului sus, deoarece au foarte mult. E posibil să vândă o parte. E posibil cu acei bani pe care iau din vânzarea de aur să cumpere și ceva Bitcoin, să facă ceva similar cu Bitcoin, să facă o rezervă de Bitcoin în sfârșit, pe care Trump a promis-o. Da? Atunci să ducă și prețul Bitcoin în sus și apoi să-l vândă și pe ăla.
și în acest fel ar putea să facă suficienți bani ca să mai plătească din datoria respectivă, nu? Datorie care ajunge la 37, ulterior în următorii ani va atinge 40-41 de trilioane, deoarece ați văzut că în fiecare an Statele Unite are un deficit de vreo 2 trilioane de dolari, da? Deci cumva ar putea să fie parte din povestea asta faptul că Trump vrea acest aur să fie puternic, iar băncile în sfârșit nu-l mai șortează. Mai e și partea cu dolarul, da? Care a pierdut peste 90% din puterea de cumpărare din 1913 până în prezent și mai aproape e faptul că dolarul pierde putere de cumpărare decât că aurul urcă în momentul de față foarte agresiv. De ce? Păi, nu este doar aurul, după cum se poate vedea aici. Acesta este graficul aurului, care în momentul de față a atins 4000. Analiștii ne zic că are posibilitatea să meargă mai sus, adică spre regiunea asta de 4500, chiar 5000. E foarte posibil să-l vedem un pic mai sus, dar teoria îți spune că aici nu vrei să cumperi aur. De ce? Pentru că ăsta de obicei este un exit liquidity. Se face lichiditatea în zona superioară ca să existe oameni să fie atrași să cumpere în momentul de față aur sau entități pentru că alții să poată să vândă. Ca să poți să vinzi, desigur ai nevoie de lichiditate, că altfel nu poți să vinzi. Dacă nu există lichiditatea necesară să vinzi, prețul se va prăbuși foarte rapid, chiar dacă ai 29 sau 27 de trilioane în capitalizare. Dar revenind, nu este doar aurul, este și argintul pe care îl vedem aici, 45 de ani, n-a mai făcut un nou maxim istoric, este și S&P-ul care în momentul de față arată așa, dacă dăm pe monthly, se poate vedea aici ce manie avem în momentul de față, deci cam tot în momentul ăsta crește, nu este doar aurul, să zici ok, e doar aurul. Aurul mai e și teoria că a stat în lateral o lungă perioadă, după cum vă ziceam, uite, dacă ne uităm de aici, da, din 2011 până în regiunea asta de 2020 n-a mai făcut un nou maxim istoric și a reacumulat o lungă perioadă. Acum, mulți zic, vine recesiunea pentru că prețul aurului crește. Ar putea să fie și ăsta un semnal, dar nu-l văd ca principala cauză pentru care prețul aurului urcă în momentul de față. A avut o acumulare de 10 ani de zile, da, în care s-a acumulat, la fel și la argint s-a acumulat. Ai faptul că ai printat foarte mulți bani, asta mi se pare foarte important de menționat, mai ales din 2020 până în 2022 ai printat 10 trilioane. Banii ăia trebuie să intre undeva. Dacă nu intră undeva, atunci este o problemă, da? E o problemă pentru că ai o inflație foarte mare. Aceste asseturi, aurul, bursa, acțiunile, criptomonedele, toate sunt ca un burete pentru a atrage o posibilă inflație. Dacă ele n-ar exista, inflația ar fi extrem de mare și dolarul ar fi în momentul de față aproape zero, da? Din perspectiva asta. Și asta e important de menționat, înainte să ne uităm dacă este o criză financiară sau nu este. În momentul de față nu avem, să zicem, semnalele alea pe care le-am avut, nu știu, în 2007, în care similar prețul aurului a urcat și a venit o criză financiară, sau în trecut, nu știu, 1927 sau în alte cazuri, nu avem. Clar că există un mic semnal de alarmă, dar nu e ceva care vine doar din faptul că aurul urcă. Aurul urcă pentru că a stat în lateral o perioadă, faptul că Trump vrea să devalorizeze dolarul și asta e cheie, da? Deci prin de bani, dar devalorizarea dolarului, faptul că Trump vrea un dolar slab pentru a fi competitiv pe piața de comerț extern, toate astea duc la ce vedem în momentul de față. Plus, se aproximează că Jerome Powell, care este șeful rezervei federale, că vorbeam de Volcker în 1970-1980, care a dus dobânda de referință în sus pentru a stăvili inflația, Jerome Powell în momentul de față o să taie dobânda în continuare. Asta înseamnă lichiditate mai mare, dar în același timp un dolar mai slab. Un dolar care, dacă te uiți la indexul DXY, s-a dus de la 110 sub pragul de 100, da? Sub pragul de 100. Numai în mandatul ăsta lui Trump, de când a venit în momentul ăsta, da? Deci, cumva dacă le pui cap la cap, ajungi la concluzia că e mai repede o devalorizare a dolarului, pentru că Trump vrea
să fie competitiv pe piețele externe, o tăiere a dobânzii care urmează, pentru că piața muncii este foarte slăbită în momentul ăsta, da? Și Jerome Powell nu poate să facă altceva, chiar dacă inflația nu e la targetul de 2% unde vrea el, nu poate să țină dobânda la 4,5, iar piața miroase asta, miroase că vom avea o devalorizare a dolarului, miroase că urmează de dobândă, miroase că ulterior se va injecta lichiditate nouă în economie și de asta mulți în momentul ăsta găsesc investiții în alte lucruri decât dolarul. Este un exit din dolari în asset-uri. Fix asta se întâmplă și este un moment istoric, deoarece cam toate piețele financiare fac all-time high după all-time high. Va mai dura asta o perioadă? Eu zic că mai putem vedea o perioadă, 3, 6, 9 luni de zile. Clar că la un moment dat o să avem un cool down și o să fie unul destul de mare, dar nu e neapărat imediat. Adică recesiunea aia pe care o așteaptă toată lumea din 2022 pare că tot nu vine. Deoarece am avut avansul ăsta pe inteligența artificială, care e și el important, și alte lucruri. Deci, concluzia, prețul nu urcă pentru că ceva s-a întâmplat cu aurul. Aurul este același, care era așa cu 10 ani, și cu 20 de ani, și cu 1000 de ani. E același, se folosește în industrie, se folosește în bijuterii, îl știm foarte bine. La fel și argintul. Nu s-a întâmplat nimic peste noapte fenomenal, cererea n-a crescut fenomenal peste noapte pentru a vedea asta. Țările care au de câștigat le-am văzut, Statele Unite pe primul loc, Rusia și China chiar mai jos. Acum nu știm exact cât deține Rusia și China, e posibil să dețină mai mult decât, să zicem, ne spun ei că dețin, dar totuși putem să vedem care sunt câștigătorii. Nu este întâmplător, iar din punctul meu de vedere, Trump are un plan pentru a da acea datorie de 37 de trilioane, cumva a încercat să scape de ea. Până și rușii au zis că va scăpa de datoria respectivă prin criptomonede. Se refereau la un stablecoin, cel de USDC, sau o mutare de genul ăsta pentru a-și pune datoria aia pe blockchain și cumva să o plătească din datoria respectivă, mai ales dacă prețul Bitcoin, să zicem, ar urca foarte puternic în viitor, dar momentan pare că se întâmplă asta cu aurul. Dar care este opinia voastră? Crezi că SUA va mai vinde sau va vinde aur în perioada viitoare? Din punctul meu de vedere, e o șansă destul de bună și să mute în alte lucruri, printre care poate și Bitcoin și o rezervă de Bitcoin, să facă același lucru, să dea drumul la preț în zona superioară, da? Credeți că în sfârșit băncile americane nu mai șortează aurul și au dat drumul, ceea ce cred că asta e o teorie foarte bună, plus faptul că s-a acumulat aur de o lungă perioadă. Avem ani de zile în care prețul aurului n-a făcut absolut nimic și în sfârșit, da, după atâtea acumulări, urcă. Plus teoria cu dolarul. Spuneți-mi voi comentariile, lăsați comentariile, dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Aveți toate linkurile necesare în secțiunea de comentarii, de la exchange-uri de top, da, de la NordVPN dacă aveți nevoie, sau în secțiunea Patreon, unde găsiți toate portofoliile mele la zi. Aș vrea să vă văd și pe voi pe live-uri, mai ales dacă sunteți privitori noi. Facem live-uri din 2020 aici pe canal, 3 ore, de 2 ori de cele mai multe ori pe săptămână și sunt live-uri unice. Aș vrea să vă văd și pe voi acolo, de asta e foarte important să apăsați subscribe și clopoțel. Mă nume Daniel Niță, mă găsiți pe toate rețelele de socializare real Daniel Niță, dar aveți toate linkurile în descriere. Stay safe, much love, lăsați-mi opinia voastră în comentarii.